Domnule Costel, în sfârșit, o victorie care, iată, ne-a dus mult soare, a treia victorie în acest campionat, Mă bucur mult pentru acești băieți, mă bucur mult pentru Paul. Știu cât de mult își doreau, știu cât de mult s-au pregătit pentru acest meci. Nu e ușor, am mai zis-o de la început, e un moment greu, dar mă bucur că avem copii asumați, jucători asumați, un antrenor asumat și asta pentru mine îmi dă o liniște foarte mare. Cât vă mai ajută această victorie? Da, e important pentru ei și pentru tot ce se întâmplă în momentul de față la club. E important ca lucrurile să fie într-un cadru pozitiv. Încă o dată v-am zis, nu fac mari speranțe, dar în momentul în care am ajuns aici, v-am zis-o de la început. Nu-mi pun acum lucrurile de pe azi pe mâine. Începem un drum lung, începem o treabă serioasă și mă bucur că am lângă mine oameni care, într-adevăr, pot lua frâiele și pot fi asumați. Ai simțit o lipsă de asumare până acum? Sau? Nu era totul cum trebuie? E un moment greu și în momente grele, de obicei, știți cum e, poate de multe ori foarte puțină lume are tăria și curajul și caracterul să se continue pe un drum greu. Și mă bucur că oamenii care sunt în momentul de față alături de mine și de club, jucătorii și toată lumea care lucrează în club, au din partea mea un mare respect și țin să le mulțumesc tuturor, pentru că asta e important. E important să știi că ești alături sau ai alături de tine oameni care își doresc să pună umărul la reconstrucția acestui club, la reconstrucția și la viitorul unor copii care chiar merită să facă pasul ușor spre fotbalul de performanță. Securicii a fost pe foaie, mai e la club sau a plecat și el? Securicii este, nu a fost pe foaie. Vor mai fi plecări? Ați renunțat la un jucător? Nu știm, orice e posibil. Într-un cadru în care încercăm să stabilizăm anumite lucruri, cu siguranță o să mai fie plecări, o să mai fie venit, dar toate la timpul lor. În momentul de față suntem aproape de finalul acestui campionat. Nu, acum zic dacă mai începe. Orice se poate. Tu le decizi sau împreună? Împreună. Totul se face împreună. Există o strategie pentru anul ăsta? Da, există o strategie. Exact ce v-am mai spus-o. Noi încercăm cumva să creăm o bază sănătoasă, să creăm lucrurile așa cum noi le vedem într-un mod profesionist, copiii să știe că au repere clare și strategia clubului este de a ne baza pe ei și de a crește într-un mod sănătos și într-un mod corect. Strategia este de a forța promovarea imediat sau de a consolida echipa în liga? De a consolida o echipă cu siguranță, pentru că asta ne dorim și ne dorim performanță și de a ataca imediat. Dar încă o dată, mai sunt meciuri de jucat. Cu siguranță, în momentul în care m-ați văzut aici și oamenii pe care i-am adus, nu i-am mai dus pentru a sta la un nivel așa de decent, să spun, am venit să facem performanță. Și cu siguranță sper ca lucrurile să se miște. Dar în momentul de față, v-am zis, sunt foarte bucuros de oamenii pe care i-am lângă mine. E foarte important pentru mine să știu că am sprijinul lor. Își doresc să pună umărul într-un moment greu și cred că în momentul de față e tot ceea ce pot să scot în evidență. Discuțiile cu autoritățile care au referit un termen pentru acest agent de logică? N-am avut discuții cu cei de la primărie încă. Am avut discuții cu cei de la Consiliul Județean și special cu domnul Mica. Am avut anumite cereri la începutul venirii mele și lucrurile s-au pus imediat în aplicare, ceea ce mă bucură. Sper curând să am niște discuții împreună cu domnul rector, să putem vorbi și cu cei de la primărie, să înțelegem exact cum ne planificăm și noi strategia și cum o punem la punct împreună cu tot ce înseamnă autoritățile de așa. Trebuie să coincide terminarea acelei stadiuri de Eu așa mi-aș dori, dar încă o dată, v-am zis că nu o să folosesc cuvinte mari, v-am zis că e mult de muncă. Sper ca noi cumva împreună cu autoritățile și cu domnul rector să găsim variantele cele mai bune pentru a stabiliza tot ce se întâmplă cu echipa de fotbal și tot ce se întâmplă cu sportul în Timișoara. Okay?